Um, Azi m-am gândit să mai fac un videoclip după ce am terminat partea a doua cu ascendentul în Scorpion, să vă povestesc un pic cum am ajuns să îmi placă sau cel puțin să mă facă curios această știință numită astrologie, această știință totuși veche, care există de mult, mult timp. Totul a început când aveam vreo 19 ani și eram în clasa 12-a, când mama mea se uita la o emisiune cu Urania și m-a chemat și pe mine să văd ce zice Urania despre berbec. Eu fiind zodia berbec, cu ascendent în Scorpion, am avut așa o mică ezitare. Mai că vroiam să vin, mai că nu vroiam să vin, vroiam totuși să ies afară atunci. Dar am zis nu, mai stau câteva minute și mi-ascult și eu semnul să văd și eu ce se zice. M-am mirat să văd că ceea ce zicea Urania, o parte era adevărată. Și anume faptul că o parte din ceea ce zicea, eu deja intuiam cu vreo câteva zile înainte. Și ea dădea prognoza pe săptămâna care urma atunci. Și am stat, m-am uitat și am început să întreb pe mama despre astrologie mai mult. Am început să fiu din ce în ce mai curios până când mi-a arătat că există un program care poate să și calculeze o astrogramă. Am vrut să aflu ce înseamnă o astrogramă și după am văzut că mai multe chestii se adeverau pe propria mea astrogramă sau pe așa zisa hartă astrologică, cum se mai numește. Și nu mare mi-a fost mirarea când am descoperit că am un ascendent de Scorpion foarte bine și frumos, la 22 de grade. Intuiam eu că sunt un tip de berbec mai altfel decât alți berbecuți pe care i-am văzut. Eram genul mai meditativ, mai cablat pe ceea ce avea de gând să fac întotdeauna și aveam o mare intensitate. Totul porneam, orice chestie o demaram cu mare emoție, cu un entuziasm debordant, terminam lucrurile pe care aveam să le fac și mi-am pus o mare întrebare, pentru că mama mea zicea, nu cu mult timp înainte să îmi explice despre astrologie mai multe, că am ascendent în Săgetător. Chestie care, într-un fel, mă flata, dar când am aflat că am ascendent în Scorpion, m-am enervat de nu se poate și a zis, mama, la naiba cu astrologia asta, nu mai vreau să văd. Și ușor, ușor am început să citesc despre fiecare casă. Mă rog, a fost o curiozitate care vroia să contrazică adevărul care era scris despre mine și pe care începeam ușor, ușor să-l decodific dintr-o hartă astrologică. Dar, până la urmă, am ajuns să mă împac și cu ideea că am un ascendent în Scorpion. Am vrut să văd despre ce e vorba, să știu mai multe. La timpul acela mai îmi plăcea și psihologia și am găsit-o foarte atractivă și am văzut că mergea mână în mână cu acea știință nouă pe care începeam eu să o studiez și anume astrologia.
Am mai descoperit și alte chestii, eu fiind născut în anul 1987, pe 27 martie, la ora 10 noaptea și jumate. Mă rog, m-am născut în Călăraș, dar după 2 zile după ce m-am născut am făcut o tură până în București și acolo am rămas de la vârsta de 2 zile și în București mă aflu și acum. Pur și simplu pentru mine au fost niște tresăriri, niște licăriri de început de cunoaștere. Chestii care mi-au plăcut și nu prea, dar am văzut că se completează foarte bine cu psihologia, deci le-am integrat frumușel în bagajul meu de cunoștințe și mi-a plăcut să studiez mai mult, pentru că din ce în ce studiam această materie nouă numită astrologie, ziceam, băi, totuși sunt chestii care sunt destul de adevărate. Am început să văd că sunt diferite personalități, m-am interesat și tot așa. Bun. Cam așa a început drumul meu spre astrologie, mai apoi am început să studiez și astrologia ezoterică. Am fost foarte entuziasmat că exista și această latură a astrologiei. Am studiat chestii complet diferite la astrologia ezoterică față de astrologia normală pe care o știm cu toții. Și am zis că și chiar mi-am și promis că o să fac un curs despre astrologie, pentru că vreau neapărat să știu mai mult. Am început cu niște clipuri pe care tocmai le-am postat pe internet și acum sunt foarte entuziasmat de propria mea muncă. E adevărat, mă aștept și la critici, dar critici bine făcute, adică critici care să mă ajute să evoluez, nu doar să-mi arate faptul că sunt niște greșeli și alea sunt și sunt doar niște chestii de imagine. Mă rog, pentru mine astrologia deocamdată are o semnificație foarte importantă, pentru că mă ajută să cunosc și din alte puncte de vedere oamenii, să-mi dau seama de întâmplări mai ușor. Nu sunt de acord, în schimb, cu astrologia care prezice, pentru că astrologia nu e făcută ca să prezică, ci este făcută individual pentru fiecare om măcar să își cunoască propria fire mai bine. În astrologia chineză am aflat că sunt pisică cu ascendent în porc, pisica că este cel mai norocos simbol cu ghilimelele de rigoare din tot zodiacul chinezesc, că se aseamănă cu zodia pești, porcul că se aseamănă cu scorpionul, deci eram ceva de genul, mamă, ce combinație de semne astrologice am în mine. În unul sunt pisică, deci sunt asemuit cu un pește. În astrologia scandinavă sunt asemuit cu un berbec. Amândouă ascendentele ziceau tot același lucru, că scorpionul e la bază, porcul cu semnul de scorpion. Și nu venea să cred. Practic am rămas șocat când am aflat prima oară chestiile astea și am zis că doar pentru acest fapt o să rămân cel puțin un timp să studiez mai mult. Și după cum știm, mentalitățile ni se schimbă. Nu pot să garantez că astrologia o să fie un mod de ghidaj toată viața mea, dar o să pot să îmi imaginez că totuși cunoștințele pe care le am deja și pe care sunt sigur mă vor ajuta mai departe să pot la un moment dat să am o mentalitate
mai profundă, mai bine structurată. Și cam asta am vrut să vă povestesc, să vă împart un pic și din ideile mele și să nu știu, să vă spun că se poate și altfel și, mă rog, cine e entuziast în această direcție ar putea posta și în limba română, pentru că sunt deja multe videoclipuri în limba engleză. Majoritatea românilor știu engleza la nivel mediu. Eu, fiind prin America o perioadă, mi-am îmbunătățit cunoștințele despre limba engleză, însă totuși, în limba română înțelegem mai ușor, putem comunica între români mai apropiat decât dacă am comunicat într-o limbă în care nu ne-am născut. Deci, aștept niște comentarii inteligente, aștept păreri și poate, de ce nu, dacă vreți și voi să postați videoclipuri legate de astrologie, eu m-aș bucura, pentru că din păcate nu am văzut videoclipuri făcute și de amatori, ci doar de experți. Așa că eu vă doresc succes și vă mulțumesc că m-ați urmărit cu atenție până la capăt. Numai bine!